Vasile, am canalul meu de YouTube și port tricoul echipei mele de robotică. Aici, în spate, am echipa de robotică care o să vă prezinte roboților. El este robotul nostru, Spike. El este robotul nostru, Blaze. El este robotul nostru, Blast. El este robotul nostru, Gigel. El este robotul nostru, Biscuite. El este robotul nostru, Corvina Lego. El este robotul nostru, Woody. Dar nu despre ei vreau să vă vorbesc și nici despre mine, ci despre echipele noastre, Corvina Lego și Alphabo Junior. Și nici măcar despre ele, ci despre 3 colegi de-ai mei, cei mai buni între cei mai buni, care au fost invitați să reprezinte România la etapa internațională a concursului World Robot Olympiad din Marea Britanie. Toată treaba asta costă aproape 10.000 de lire sterline și primăria a promis că va ajuta cu ceva. Poate ne ajută și Consiliul Județean, dar am avea nevoie și de ajutorul vostru. Dar ar fi de folos și un like, subscribe, un share. Vă mulțumesc foarte mult!